Gata. Și să vă arătăm o zi plină cu peripeții de benzină la pădure la Săncioara. Așa arată mașinile de benzină. O, m-am scăpat cu spate de Băian. Nu pot să mă arăt nimic. Așa arată mașinile de benzină. O să-l vedem pe Nena Graba cum bagă piciorul în ea și o scoate de aici. Să sperăm că o să iasă. E foarte grav ce e aici. Și uitați tancul cum este și ce belea iese. Oh, ușurel. Asta e. Uite, ăsta a fost șmecherul care ne-a scos. Hop, hop. Și să vedeți un troian foarte mare. Deci cam aici trebuie să ne mâncăm noi zilele. E foarte plăcut. Uite că vine, uite că vine cu lama. Lama, ia! Uite, hai! Hai! Atât că te întepenești! Atât! Înapoi, Aline! Facem manevra de întoarcere, ne țin să spargem troianul. Haide! Să nu patezi, mă faci de râs! Lasă-o, lasă-o că te bei troiani! Și e foarte nașpa timpul aici la noi. Domnul șofer încearcă să se... Lasă-o, lasă-o că o pui într-o parte, lasă-o!